De ce Your Fit Business? În primul rând că avem această facilitate în comparație cu produsele fizice, indiferent că ar fi cosmetice, suplimente, întreținerea curățeniei, articole, spune, de îmbrăcăminte. Simplul fapt că avem o aplicație mobilă ce poate fi descărcată, recomandată printr-un singur link, face diferența atât în viteză cât și în facilitate, așa cum am spus, da? Ideea pentru soluție, așadar, este inovativă, globală, online pentru fiecare, ecologică, automatică, productivă și sigură. Un alt aspect ce trebuie cunoscut în partea de afacere este că, într-adevăr, dacă vrem să dezvoltăm la nivel serios, avem nevoie de lideri, persoane cu competențe, lucru în echipă, marketeri online, persoane influente, gamers, youtuberi, celebrități, dar încă avem această portiță deschisă înspre persoanele ce doresc să înceapă să fie formate și să poată dezvolta alături de noi, până acolo că ar putea ei înșiși să fie învățați să devină persoane influente în rețele sociale, cu acest model de câștiguri care sunt destule persoane în mediul online ce depășesc $5.000. Un alt punct, o altă secțiune este acest back office, unde puteți vedea rețeaua dumneavoastră, clienții, partenerii, da, utilizatorii, puteți vedea, bineînțeles, sumele și bonusurile câștigate, încasate, puteți vedea linkul, puteți vedea licența, puteți vedea voucherele și, bineînțeles, au fost integrate multe alte noutăți de curând despre care aveți acces în grupurile noastre de suport, așa cum punem aici la dispoziție, materiale promoționale online, pentru că avem chiar și anunțuri, gata făcută, chiar avem și aspectul scripturilor de comunicare integrate, sistem de instruire, webinare în direct pe Facebook, vouchere incluse ce pot fi puse la dispoziția noilor utilizatori, momente și mastermind, toate acestea integrând cireașa de pe tort, și anume programul tău Tesla, Tesla 3, Tesla S, Tesla X, depinde de fiecare ce își dorește, dar cel mai important lucru pe baza unei licențe cu o intrare de $3.250, fiind în faza de prelansare în loc de $5.000, un potențial minunat în care stăm la masă cu cofondatorii, avem puterea de decizie și, bineînțeles, putem deschide noi piețe, da? Noi țări. 600 de vouchere de asemenea sunt incluse, potențial venit pasiv $1.500 doar pe baza acestui pachet, da? Pe care îl integrăm pe lună, vorbim, da? Prețul de duplicare, procesul este $812 la fiecare nou partener introdus cu această licență, 4 grupe de leadership bonus, abonament lunar integrat pe 10 ani de zile, business list, ceea ce înseamnă că în momentul când compania va introduce programele sale de campanii și de parteneriate strategice, acei parteneri vor fi distribuiți între toți cei ce au această licență și, bineînțeles, Daniel Konieczki ne stă la dispoziție personal pentru a ne oferi o instruire pe partea de mindset de succes. Licența Black, $1.250 în loc de $2.000, direct proporțională cu acest cost, putem revedea 200 de vouchere, $312 comisionul care revine la 25%, 3 grupe de leadership, abonamentul lunar este acoperit pe 3 ani de zile, bineînțeles, distribuirea tuturor utilizatorilor ce vor fi integrați prin campaniile de promovare ale companiei vor fi distribuiți între toți cei ce au licența Black și mai ales un training ce vi se oferă ocazia cu Daniel Konieczki pe partea de echipe. Gold, licența Gold, este cea mai accesibilă, o pornire foarte rapidă, $125 în loc de $200, cu mențiunea că toate aceste licențe sunt plată unică. Da? Deci o singură dată ați plătit și sunteți considerat ca fiind partener cu Your Fit Way. Da? Partener internațional business cu Your Fit Way. Bineînțeles, și aici avem acel bonus de 25%. Costul aplicației este acoperit pentru prima lună, după care continuăm să avem costul lunar ca orice alt utilizator activ de $10,
accesul la acea grupă de Walker bonus, bonus de activitate săptămânal în fiecare zi de joi. Sunt alte puncte ce aș vrea să pun în evidență, este acest 25% de comision, da, ce se oferă fiecărei utilizator ce recomandă altora. Așadar, nu trebuie să aveți neapărat o licență Gold, să fiți pe business, ca să puteți încasa și să aveți dreptul la acest comision de 25%. Cei ce sunt pe partea business cu acele vouchere au mai multe opțiuni, fiind pe partea de antreprenoriat, bineînțeles, aveți dreptul să le vindeți la preț întreg, la jumătate de preț sau prin anumite campanii pe ce le creați, le puteți oferi gratuit. Și doar am vorbit despre acel bonus 25% direct. În plus de aceasta avem un al doilea 25%, în special ce este valabil pentru toți cei ce au licențe și sunt direct proporționale cu licența pe care o aveți. Dacă sunteți Gold și înscrieți un Black, nu veți putea avea bonusul de la Black, dar trebuie mai întâi să fiți Black pentru a avea bonusul de la Black. Totdeauna să aveți cel puțin același nivel de licență. Așadar, bonusurile sunt mari, câștigurile pot fi foarte rapide, ținând cont că integrați acest Black Ambassador. Vorbeam despre bonusul Ranking Leadership din grupe. Ce înseamnă asta? În primul rând, înseamnă că compania adaugă 25% în totalitate pentru cel, de exemplu, ce are un Black Ambassador, pentru care are acces în grupa de utilizatori din cifra de afaceri, 3%, în grupa Gold, cei ce au licența Gold, încă 5%, grupa Black, încă 7% și 10% Black Ambassador. Așadar, o parte iară plăcută, fiind în faza de prelansare, este că toți utilizatorii au acces la 3% din cifra de afaceri împreună cu echipa pe care o dezvoltă, rețeaua care o dezvoltă de utilizatori. Potențialul este frumos, este minunat, așadar depinde de dumneavoastră ce felie vă luați din acest tort ce urmează să îi fie adăugat anumite ornamente, ținând cont că intrăm în faza de sistem binar. Da? Câștiguri confirmate peste $14.000 până în prezent lunar, iar câștigurile acestea tind să crească din ce în ce mai mult, $74.000, cum vedem pe acest exemplu, la 500 de parteneri, fiind doar o simplă formalitate, pentru că noi continuăm în mod activ să dezvoltăm, ținând cont că abia suntem la început. Sistemul de punctare pe 20 de niveluri pentru echipă, există un punctaj, $1 este un punct, iar acele puncte sunt cumulate, iar pe baza aceea obțineți în acele clasamente beneficii și comisioane în bani suplimentar. Fiind într-o structură unilevel astăzi, așadar, avem un potențial rar ce se poate întâmpla doar în anumite companii, pentru că nu toate fac trecerea, intră direct în sistem binar. Ei bine, aici suntem în acest aspect în care putem trăi această experiență la trecerea în faza binară. Înseamnă ce? Dacă am 100 de persoane, nu voi putea pune decât 2 persoane după mine. Înseamnă că restul de 98 vor trebui adăugate după ceilalți și tot așa. Gândiți-vă că noi continuăm să dezvoltăm, este ceva invers gândit cum ar putea vedea cei din sisteme piramidale, pentru că cei ce suntem la început vom adăuga oameni și pentru cei ce sunt acum ultimii. Așadar, ultimii vor continua să aibă beneficii din partea celor ce au intrat sau de pe urma celor ce au intrat primii. Da? Singura cerință este să aveți cel puțin o licență Gold, dar este, bineînțeles, de specificat să puteți integra, bineînțeles, să dezvoltați propria dumneavoastră echipă, cel puțin un timp în mod progresiv. Un pic putem prezenta de partea de sistem binar ce va fi implementată și anume, ori de câte ori o persoană atinge un anumit ranking, o anumită nominație, pe viață este acordată acea nominație. Să spunem că este manager, pentru totdeauna compania îl recunoaște și respectă pentru munca depusă. Da? Comisionul de 25%, așa cum am văzut în faza de prelansare, rămâne, ținând cont că vor fi integrate încă
4, chiar 5 comisioane. Chiar săptămâna aceasta am negociat pentru chiar mai multe avantaje, dacă s-ar putea spune, pentru că se poate și, bineînțeles, plățile vor fi făcute săptămânal, nu așa cum până în prezent și cât mai durează această fază de prelansare, sunt făcute odată la 2 săptămâni. Punctajul, sistemul de punctaj de la $1, un punct cum suntem în prezent, vom trece la $1, 0,8 QV-uri, dar veți vedea de ce, pentru că plățile sunt și nominațiile sunt foarte rapide în această companie de realizat. Partea de plată săptămânală din cifra de afaceri a echipei mai slabe poate fi un comision destul de important, ținând cont, desigur, de licența pe care o aveți. Gold 3%, Black 6%, Black Ambassador 10%. Sunt comisioane suplimentare. De asemenea, orice altă o nouă persoană o integrați ca și partener business, o puteți adăuga în mod manual în acest sistem binar sau, dacă nu o faceți dumneavoastră, sistemul o va face în mod automat. Fast Start Bonus, cât mai repede avansați, cu atât mai repede și compania vă plătește, cu bonusul pentru 30 de zile, 60, 90 de zile, între 100 până la $3.000. Pentru a fi plătit și avea parte de toate aceste comisioane, sunt anumite condiții, dar foarte simple, nu prea mari, nu există cifre extraordinare, exorbitante de afaceri, pur și simplu să aveți 4 utilizatori activi înscriși direct de dumneavoastră și să fiți dumneavoastră activ, cu mențiunea că fiind în sistem binar, trebuie să aveți cel puțin 2 parteneri business. Deci 2 cel puțin să fie gold. Atenție, aici vorbim de sistemul binar, nu vorbim de utilizatori sau de partea în care suntem acum în faza de prelansare. Nu este această obligativitate. Ca și calcule, de sâmbătă până vineri la ora 12, iar plățile se realizează în fiecare luni. Da? Există un alt bonus adăugat, bonusul de echilibre, în care, în mod delimitat, toți direcții pe care îi aveți, indiferent că nu-i puteți plasa, că suntem în sistem binar după dumneavoastră, sistemul îi va recunoaște și vă va oferi 10%, da, din toate câștigurile acelor direcți pe 7 nivele de adâncime. Este ceva fenomenal. Gândiți-vă să puteți ajunge să aveți 10, 100, 1000 de direcți, să primiți 10% suplimentar. Este fantastic acest aspect. Să mai punem, așa se face ca în orice network marketing, da? Respectăm și nominăm persoanele. Pentru a fi consultant, o cifră de afaceri de 60 de QV-uri, undeva la $80, deja ești nominat, ești consultant, foarte repede. Senior consultant, 380, manager, team manager, sume foarte mici, cifre de afaceri chiar mici față de alte companii, undeva, hai să zicem, la $10.000, ai câștig de $1.200. Este ceva fantastic. Da? Plus că intră articole adăugate sportive, bineînțeles programul Tesla, vedem că comisioanele urcă destul de mult și nu ne oprim aici. Suma $200.000 câștig pe lună, consider că este un potențial minunat pentru toți cei ce integrează încă de la început această afacere. Nu mai spune că sunt și alte aspecte în care le se oferă vacanțe în Maldive, împreună cu familia, ocolul, am putea spune, turul pământului, da? Putea spune călătorie, sau, bineînțeles, de ziua de naștere. Așadar, de ce acum, de ce acest proiect, de ce dumneavoastră, de